Uite-l cu aia. Că nu merge așa. E în stil mare asta, mă. La fel de bine ca asta, sincer să spun. Că trebuie să ții mâna așa, mă. Ai mea cât de bine îl faci. El a exersat-o cu aia, cred că un an de zile, jumătate de an, nu știu ce faci. Nu e speed up, mă. Bă, nici zici că aici se învârte cartea asta. Uite Cristian ăsta. Dă-te mare, dă-te mare. Uite aici. Vine așa și așa. Bă, să faci aici. Uite aici pula ce cărți am. Cu aia este ascărs de la figuri de Dan Andrei. De Tune Driujba. Tune Driujba să se bage în ele cărți, mă. Ai ce finișau. Astea sunt cele mai tare. Dacă nu aveți cărți de astea, nu sunteți Florișer. Cine n-are cărți de astea, nu-i Florișer. Nu s-a auzit bășina, dar am tras-o. Ia. Dic fază. Uite mă ce feluri scoate, mă. Se din cauza la cărți. Dacă vă luați cărți de astea, vă și vouă tot așa.